Astăzi vom vorbi despre media aritmetică a două numere naturale. Ok. Ce este aceea media aritmetică a două numere naturale? Hai să spunem că avem numerele A, aparținând mulțimii numerelor naturale, și numărul B, la fel, aparținând mulțimii numerelor naturale. Media aritmetică a celor două numere este M, A mic, egal A plus B împărțit la 2. Altfel spus, dacă avem, de exemplu, numerele A mic egal cu 9 și B mic egal cu 21, rezultă că media aritmetică va fi 9 plus 21 împărțit la 2, adică 30 împărțit la 2, deci media aritmetică va fi 15. Haideți să vedem și alt exemplu. Și să spunem că luăm de data aceasta primul număr 6 și al doilea număr 9. În cazul acesta, media aritmetică va fi 6 plus 9 împărțit la 2, adică 15 împărțit la 2. Și ce observăm? Că în acest caz media aritmetică nu mai aparține mulțimii numerelor naturale, da? Bun. Deci, de aici tragem următoarea concluzie, că chiar dacă noi avem niște numere naturale, A și B, nu întotdeauna media aritmetică va aparține mulțimii numerelor naturale. Există și cazul în care numărul rezultat nu este un număr natural. Acum, în cazul în care avem mai mult de două numere, cum facem această medie aritmetică? Să spunem că avem numerele A, B și C aparținând mulțimii numerelor naturale. Media lor aritmetică va fi A plus B plus C, deci se adună toate numerele și se împarte la câte numere sunt. 3 numere, da? Deci împărțim la 3. De asemenea, și în acest caz, media aritmetică poate să aparțină sau nu mulțimii numerelor naturale. Și acum, dacă extindem această regulă la n numere, nu știm exact câte numere, da? Să spunem că avem numerele A1, A2, A3 până la AN, unde N poate să fie 100, poate să fie 1000, poate să fie 1.000.000, da? Indiferent cât este acest N, iar aceste numere aparțin mulțimii numerelor naturale, atunci media lor cine va fi? Am spus că adunăm toate numerele, deci deasupra la numărător vom trece suma tuturor numerelor, A1 plus A2 plus A3 plus puncte, toate aurile până ajungem la AN-ul nostru, împărțit la câte numere avem. Câte numere avem? Păi aceste cifre de jos ne indică în cazul de față câte numere sunt, da? 1, 2, 3, puncte până la N. Deci sunt N numere. Și haideți să vedem acum pe această formulă, dacă am avea 5 numere, cum am calcula media lor aritmetică. Și să spunem că numerele noastre sunt 2, 3, 5, 8 și 13. Acestea sunt numerele noastre, da? Care este media aritmetică a lor? Am spus că le adunăm pe toate, 2 plus 3 plus 5 plus 8 plus 13 și împărțim la câte numere sunt. 1, 2, 3, 4, 5 numere. Împărțim la 5.
și vom obține, haideți să șterg o bucată în partea de sus ca să mai avem loc să scriem. Ok. Ce vom obține? Dacă mă duc să scriu aici, voi obține media aritmetică egală cu 2 plus 3, 5, plus 5, 10, plus 8, 18, plus 13 supra 5, egal cu 3 cu 8, 11, 1 și cu 1, 2 și cu 1, 3, supra 5. Și nu se împarte exact la 5, deci nu va aparține mulțimii numerelor naturale. Dacă vi s-a părut interesant, nu uitați, subscribe, share, like și vă aștept cu drag și la următorul tutorial în care vom rezolva niște exerciții cu media aritmetică a numerelor.